Bună seara! Sunt David Sandu, am 35 de ani. Asta e începutul, învățat pe din afară. Într-un fel, îl invidiez foarte tare pe domnul Tomescu, care are exercițiul scenei. E un lucru care se învață de mic, cu siguranță. Îmi bate inima un pic așa. O să-mi intru în piele, cum se spune, și o să încerc să vă spun lucruri pe care le-am făcut, să vă spun despre meseria pe care o am, pentru că partea artistică, să spunem, sau zona de creație, cuvântul creator de bijuterii m-a scos de minți întotdeauna. În mintea mea de mic copil, creator e unul singur pe lumea asta. Și cum designer a devenit cam toată lumea după Revoluție, sau aproape toată lumea, cum întotdeauna există un specialist în ceva în zona media, titulatura de designer n-am agreat-o foarte tare. Bijuteria de autor este un lucru care se învață în școlile cu tradiție din Europa, de obicei în cadrul universităților de design. Diferența cu față de școala de la București este că școala de design, să spunem, din Germania, se află la Universitatea Politehnică. Este ceea ce se numește un Fachhochschule, nu este un Kunsthochschule, nu este o școală de artă. Ca să intri într-o școală de design trebuie să știi înainte de chestia asta, să ai o calificare, să ai o meserie, să știi făcut, nu știu, o școală post-liceală de strungari și frezori. E bine, dacă știi chestia asta, ești admis. Nu glumesc, e o chestie foarte, foarte serioasă chestia asta. Sau să fi avut deja, să faci un maisterat, se numește chestia asta o școală profesională de bijutier și ești maestru bijutier din chestia asta. În România nu există lucrul ăsta. Ideea de meserie la Facultatea de Arte e o chestie privită cu declarat dispreț. Nu e o chestie simulată. Meseria sunt meseria și artiștii sunt artiști. Ăsta e un lucru pe care l-am simțit foarte din timp ca o contradicție care nu mă ajută deloc să pot să fac ceea ce vreau să fac. Când am început foarte de devreme, auziți pe fundație niște scule din atelierul de bijuterie. Le-am auzit și eu acum și sunt sunetele generate de tehnologiile manuale sau mai puțin manuale pe care le folosesc în momentul în care trebuie să fac lucruri. Asta spune ceva foarte mult despre faptul că nu este o poveste spontană. Bijuteria nu are spontaneitatea la îndemână, nu are o parte de inspirație, așa cum e văzut statutul de artist. Artistul este unul care stă construiat de un Tomescu într-un turn de filde și expresia consacrată este că mâna îi curge operă de artă. Asta e o chestie de care am fugit foarte tare. Găsesc că există în artă o parte de concept și de proiectare extrem de riguroasă și care este foarte, foarte, foarte importantă. A face lucruri a fost cel mai important lucru pentru mine. Tema de astă seară, într-un fel, mi se potrivește foarte tare. Do it yourself a însemnat pentru mine certitudinea când eram încă foarte mic că trebuie să fac ceva cu mâinile. Deci nu se poate să concep lucruri în abstract. Tatăl meu a scris, a fost scriitor. Eram uimit la sfârșitul unor 2 ani de zile, avea un manuscris atâta. Era ceva de neînțeles pentru mine. Ai mei au încercat să mă direcționeze și către muzică, nu s-a putut nici chestia, era ceva și mai abstract, nu aveam nici măcar cuvinte, era dezastros. Și am întâlnit un personaj atipic spațiului artistic românesc, care se numește Vlad Gherghicianu, care a devenit și maestrul meu. Eu am devenit ucenicul, îmi cer scuze. Și ce a fost interesant în toată povestea asta cu relația ucenic-maestru este că nu a pompat absolut deloc în mintea mea de copil, pentru că aveam 13 ani atunci, a vrut să facă din mine altceva, să spunem, sau ce ar fi vrut el. Lucrurile au mers pe o direcție foarte coerentă încă de la început și am înțeles că sunt 3 lucruri care trebuie puse cap la cap. Există ideea, conceptul, și o să vă spun de ce este important în general chestia asta, nu vorbesc despre cum să vă apucați de făcut bijuterie acum. Conceptul, ideea, care subordonează niște materiale și concept împreună caută tehnica în care sunt puse lucrurile cap la cap.
a existat dintotdeauna, din momentul în care am început să fac chestia asta, ideea că există nu o rețetă și nu o formulă, dar o explicație, un răspuns la întrebarea de ce. De ce a ieșit bine un lucru? A ieșit bine pentru că am respectat o regulă care deja exista, sau dacă nu a existat și e o inovație, un moment glorios în istoria artei, este o nouă regulă chestia asta. Poate părea paradoxal, dar chiar cred în perioada, să spunem, dinainte de al doilea război, în care existau încă profesori de matematică și de muzică la școală, sau de logică și de muzică. Exista acea corelare dintre rațional și estetic pe care anticii au găsit-o și renacenticii au pompat-o mai departe și are o întreagă poveste. Asta este povestea care m-a atras cel mai tare. De ce un lucru arată bine când este privit și când este receptat? De ce unele lucruri în care investești foarte mult sunt extrem de triste în momentul în care sunt receptate și de ce altele la care te chelui mult mai puțin, să spunem, au un feedback mult mai bun. Și analizând post-evenimente tot obiectul acela, dai seama că obiectul receptat pozitiv respectă sau induce sau provoacă o regulă. A face lucrurile cu mâinile, pur și simplu, și rezultatul facerilor să devină un obiect, de o chestiune, tot o poveste din copilărie, când am auzit despre povestea celor 3 verbe definitorii pentru 3 tipologii umane importante și definitive, să zicem. Nu cred în chestia asta că sunt doar 3 verbe, nu cred că sunt doar 3 tipologii, dar interesantă structura aceasta pe a fi, a face și a avea. Întotdeauna am simțit că trebuie să fac. Făcutul ăsta e o chestie ca la castori. Castorii nu suportă să audă zgomotul, sunetul de apă curgătoare. Castorii știu să construiască baraje, să construiască ecosisteme. E un imperativ pe care trebuie să-l urmezi. Și în toată povestea asta mea am reușit să cuplez întotdeauna câte două verbele astea, niciodată toate 3, și am reușit să a face cu a avea, da, s-a putut. A fi cu a avea, niciodată. Deci asta nu s-a potrivit absolut niciodată. Trebuie să beau niște apă, îmi cer scuze. Nu știu dacă mai băut cineva de aici. N-am urmărit chestia asta. Scuze. Felul în care am început să caut regula de funcționare, care nu exista în peisajul ăsta al nostru românesc, neexistând o școală de bijuterie, nici o școală tehnică, nici una la Academia de Artă. Și felul în care am încercat să-i reiau de la capăt cumva, nu povestea reluării vieții de la capăt, a lumii de la capăt. Fiecare generație face chestia asta în felul ei. Fiecare generație ia pe propria răspundere tot felul de lucruri primite de-a gata și le integrează sau le respinge. Generației noastre corespunde și momentul lor de la capăt a lumii românești în care ne-am trezit după Revoluție. Și dacă înainte aveam cu siguranță un oponent foarte clar formulat, care era sistemul, după Revoluție chestia asta a devenit mult mai diluată și mai puțin explicită. A fost mult mai greu să formulezi pozitiv lucrurile, să spui vreau să fac așa, decât să spui, domne, ăia sunt de vină, eu n-am să fac niciodată ce spun ei, vreau să mă cer cu ei la nesfârșit. Am ieșit din tipul ăsta de conflict și de competiție. Și ce e foarte interesant că înainte de a ieși din lumea artistică românească, din breasla, de fapt, a artiștilor românești, întâi am încercat să mă integrez, dar a te integra însemna să devii o stea de cartier. Steaua de cartier este un tip care
merge la cârciumă, se îmbată pulbere, se face varză, se bate, se gândește în continuu cum să fie un personaj și să fie un personaj recunoscut de ceilalți la modul salut, salut, deci ne cunoaștem, ne identificăm, facem parte din aceeași gașcă, existăm, suntem și noi importanți pe aici. Și tocmai în lipsa asta de importanță și miza meschină care era pusă la bătaie, pentru că ce se putea întâmpla grandios intrând în breazla asta? Să faci, nu știu, monumentul din piața de la Senat, să spunem. Dacă reușești chestia asta, într-adevăr, încasezi un onorariu fabulos, dar trebuie între timp să te împrietenești cu toată lumea cu care nu mai poți să fii de acord, nu se poate să faci chestia asta. Și atunci construiești paralel. Și a fost o perioadă foarte grea, foarte, așa, un pseudo-autism, să-i zic, în care am făcut lucrurile ca și cum m-aș afla într-un cu totul alt spațiu, ar fi totul normal, nu m-am plâns că nu am, că îmi lipsește. Am auzit un bijuterier evreu foarte în vârstă, care a și murit între timp, mi-a spus o chestie extraordinară, că există un concept care spune așa, că cele mai bune scule sunt cele pe care le ai. Nu interesează pe nimeni că ție îți lipsește ceva. Și, expresia aia generică este că pe istoria artei nu doare la bașcheț de tine. Deci nu interesează, dacă tu ai să noi la dispoziție butelia plină cu gaz, deci nu interesează chestia asta pe istoria artei. Nu pentru istoria artei am făcut ce am făcut, asta e doar un joc de cuvinte, dar dându-mi seama că nu ca și într-o compoziție, ca și într-un desen, este echilibrat și este perceput coerent, dacă respectă o regulă, mi-am seama că trebuie să existe o regulă. Și am încercat să înțeleg ce se întâmplă în alte locuri. Și înțelegerea acestui fenomen structurat, de exemplu, din Germania, pentru că m-a raportat, nu știu de ce, natural și instinctiv la zona germană culturală și la școala germană de bijuterie și la exponenții ei. Încercând să înțeleg chestia asta, practic am făcut și trecerea de la statutul meu de freelancer la un statut de antreprenor. În momentul în care am reușit să acumulez toate datele tehnice care să-mi permită să fac ceea ce vreau, să nu fiu restricționat estetic, să spun, că îmi lipsește, nu știu, îmi lipsește fierăstrăul la electric cu care tăiam mai devreme niște lemn de abanos. Și că trebuie să tai cu mâna și chestia asta durează prea mult și îmi pierd răbdarea. Neexistând tipul ăsta de abordare la dispoziție, a trebuit să acumulez ceea ce se numește, să fac saltul cantitativ și calitativ deopotrivă, să pot să fac ceea ce vreau învățând să fac lucrul acela. Și în mare spusă toată povestea este că fac ceea ce fac pentru că nu pot să fac altceva, n-am un argument pentru chestia asta. Deci eu așa știu pe lume că există. Când te scoli dimineața, te duci la atelier, altfel nu știu. Vreau să fac cât mai până în pânzele albe toate lucrurile pe care le fac și ce e mai important, după ce le faci, să le corelezi. Să le corelezi cu alți oameni, cu alte lucruri, cu alte instituții, să nu rămâi de unul singur la tine în o gradă, cel mai fericit și extrem de suficient și mulțumit, pentru că pasul următor este să se disprețuiești pe ceilalți. Și asta e foarte trist, adică e o chestie de scădere uriașă care ți se poate întâmpla. Și încercând să corelez lucrurile pe care le fac cu celelalte lucruri care se întâmplă deja cu o tradiție și cu o structură coerentă, a trebuit să ies de aici, din povestea spațiului de București. Și m-am dus să văd ce se întâmplă la cele mai mari expoziții din lumea asta. Și surpriza a fost că am avut un recul atât de mare la ceea ce am văzut, pentru că nu aveam instrumente de percepție și de înțelegere, încât un an de zile după vizitarea primei expoziții de la München am fost covârșit. Deci nu am putut să înțeleg ce am văzut acolo. Și a trebuit să fac o sinteză rațională după ce mi-am dat seama că de fapt sufăr fizic din cauza asta. Am făcut o sinteză absolut rațională și m-am dus anul următor cu un caiet de sarcini. Și am vizitat 4 zile târgul ăla după program.
Și n-am mai mers cu geanta mea de umăr, mi-am luat un geamantan cu role ca să pot să car prospectele de la ceilalți, de la expozanți și așa mai departe. Anul următor am fost capabil să particip la expoziția asta. Surpriza a fost că spațiul acela a fost deschis la ceea ce am propus eu. E un gen de expoziție unde nu te înscris ca să plătești metri pătrați să-ți organizezi un stand, ca la, nu știu, ca la Romexpo. Trebuie să fii admis acolo. E o chestie în care treci de un test foarte sever și foarte riguros. Sunt 1000 și ceva de participanți numai în hala de designeri independenți, pentru că chestia e o sinteză a brezei, sunt de la utilaje și ambalaje până la brandurile mari. Sunt și designeri independenți care au alocat acolo un spațiu important. Și surpriza a fost că spațiul ăsta pe care noi îl credem extrem de, într-un fel, de reticent și de ostil și îi pune la index pe cei din afara lui, are un mijloace de percepție a celor din afara lui, diferite decât de a celor din interior. Adică nu o să fie niciodată evaluat la fel un neamț cu un român sau cu un rus sau cu un polonez. Sunt extrem de mulți polonezi care participă la această expoziție. Am fost primul român acolo. Și am rămas în continuare singurul participant din ilustra noastră țară. Asta a fost, într-un fel, marea surpriză că în spațiile cu tradiție și generos așezate există disponibilitate pentru ceea ce se numește un corp străin, nu? Adică organismul este atât de puternic încât are la îndemână toate mijloacele de înțelegere și de asimilare a unui astfel de personaj care vine din afară. Trecerea de la nivelul de freelancer la cel de business e o chestiune care a parcurs deja aproape 5 ani de zile și care a dus la o relaxare, să spunem, de ordin cantitativ a lucrurilor pe care am reușit să le fac. Adică am reușit să parcurg ceea ce am încercat să evit, pe de altă parte. Am vrut să evit să mă integrez în tradiția artistică românească, dar având un atelier, scule și utilaje, având revnita pensie românească, carte de muncă și așa mai departe, de care toți artiștii vor să se agațe, așa, expunând în săli de expoziție private și în sistemul privat de promovare a artei, având de câțiva ani propria galerie, ca urmare a unei asocieri foarte importante pentru mine cu un investitor român care, în loc să cumpere o franciză de un brand consacrat din afară, s-a hotărât să investească în ceea ce eu desenez și proiectez. Asta e o chestie extraordinară pentru mine, mai ales că pentru mine acest investitor era și cea mai bună clientă. Prima mea bază de date de clienți avea pe locul întâi, o avea pe Ioana Andrei, care avea cele mai mari calități, era extrem de hotărâtă, știa întotdeauna să aleagă ce vrea și îmi lăsa mână liberă absolută. Nu participa creativ la ceea ce eu încercam să fac. Și trecerea asta deci asimilarea acestor puncte cheie de care nu e nevoie într-o breazlă, de fapt, sau într-o comunicare profesională, m-a făcut pe mine să funcționez ca și cum aș fi unul artiștilor plastici. Când am descoperit chestia asta, mi-am dat seama că ceva nu e în regulă și că luptând cu focul devii pompier. Deci cam asta este, apropo de imaginea cu pompierii fotografiați în fața casei în flăcări. Lucrurile din fericire nu au un final sau nu au un orizont imediat. Pentru că a fi perceput, să spunem, pe o piață pe o piață artistică extrem de structurată și extrem de bine hrănită și întreținută, este confirmată nu numai de acceptarea asta, nu numai de presă sau de șansa de a expune alături de mari și consacrați artiști, este confirmată în final de cifra de vânzări.
Este incredibilă chestia asta, dar e foarte adevărat și am recunoscut de mult lucrul ăsta și am reușit să înțeleg că arta înseamnă marfă. Dacă nu spui problema în timp, în termenii ăștia extrem de duri și extrem de minimalizatori, să spunem, la un moment dat și frustranți, nu reușești să faci pasul următor. Și ceea ce îmi propun acum este un lucru similar, nu pot să nu fac paralela asta. De fapt, e interesant că oamenii în aceea generație resimt aceleași lucruri. Domnul Tomescu a spus mai devreme de adresabilitatea actului artistic. Cui te adresezi în următorii 50 de ani dacă nu cultivi tânăra generație? Mi-am dat seama că venind dintr-o tradiție extrem de clasică la nivel tehnic și că acum în zona tehnică se întâmplă lucruri foarte, foarte speciale și este un upgrade pe verticală moment de moment, trebuie să asimilez tehnică și limbaj care să fie inteligibilă generației care acum, să spunem, are 5 ani de zile. Pentru că ceea ce fac eu, ceea ce practic la nivel de tehnică în zona de proiectare și de tehnologie ține de tehnica clasică, tradițională. Și a fost foarte important pentru mine să învăț să fac clasic lucrurile, ca apoi să pot să mă exprim. A fost un alfabet, o gramatică, un limbaj fără de care nu aș fi putut să trec mai departe, să spun, bun, din momentul ăsta trebuie să învăț proiectare tridimensională, să învăț mașini asistate de computere care fac prototipuri în scara 1:1, care le transpun după aia în material într-un mod extrem de fidel. Toate lucrurile astea urmează să se întâmple. Și ce e foarte important să vă spun că felul în care am înțeles să învăț o meserie, asta sună îngrozitor de clișeistic, a avut o repercusiune extraordinar de puternică asupra mea, ca și om, ca și persoană. Pentru că limbajul facerii și tehnic al facerii lucrurilor a devenit un lucru extrem de simbolic, dacă vreți, pentru tot ceea ce înseamnă reușita în a face ceva. Felul în care angrenezi, felul în care este angrenată masa asta și a fost gândită în felul ăsta să fie posibil să fie fabricată de niște mașini, de niște roboți, pentru că e făcută industrial, are o explicație foarte, foarte precisă și ea duce și la succesul ei ca obiect de design și la integrarea ei în povestea generală. Și încercarea pe care o fac acum este de a corela mai departe ceea ce fac cu lumea înconjurătoare. E o provocare de trecere de la lumea în care m-am născut și în care m-am format până la 15 ani, să zic, care este lumea totalitarismului, la lumea liberei expresii, de care se pare că sunt destul de puțin capabil. Vă mulțumesc!